O scrisoare pierdută, de Ion Luca Caragiale. Operă dramatică, comedie. Literatura română se îmbogățește substanțial datorită autorilor clasici ca novelistul Ion Slavici, poetul romantist Mihai Eminescu, povestitorul Ion Creangă și dramaturgul Ion Luca Caragiale. Dramaturgia românească se valorifică datorită creativității comice ale lui Ion Luca Caragiale, acesta creând opere cu natură comică în care se urmărește satirizarea socială a secolului al XIX-lea. Opera O scrisoare pierdută, de Ion Luca Caragiale, aduce publicului de teatru românesc, prin îmbinarea dialogului cu jocuri ale spectrului luminii și prin prezentarea caracterului personajelor într-un cadru actoricesc, multe zâmbete și bucurii. Ion Luca Caragiale este tipul de autor lucid, obiectiv și ironizant, astfel că opera O scrisoare pierdută prezintă un conflict mai mult social, un conflict de moravuri. Piesa se împarte în scene și în acte, cadre în care se prezintă conflicte de natură socială și politică. Tema comediei este prezentarea unei campanii electorale în care acțiunile sunt bazate pe șantaj și înșelăciune. Acțiunea se petrece în capitala unui județ de munte, unde se desfășoară o campanie electorală. Prefectul județului, Ștefan Tipătescu, și prezidentul Zaharia Trahanache conduc județul prin urmărirea interesului personal. Candidatul susținut de cei doi este Tache Farfuridi, avându-l ca și contracandidat pe Nae Cațavencu. Întâmplarea face ca Zoe, soția lui Zaharia Trahanache, să piardă scrisoarea de amor scrisă de către Ștefan Tipătescu. Scrisoarea este găsită de către cetățeanul turmentat, care, dorind să o înapoieze, este chemat și îmbătat de către Nae Cațavencu, acesta furând scrisoarea și utilizând-o ca un instrument de șantaj. Pentru a nu se face de rușine și pentru a nu își dezvălui amantul, Zoe îi promite lui Nae Cațavencu susținere în cadrul alegerilor electorale. În caz contrar, Nae Cațavencu ar publica scrisoarea în ziarul său personal. Într-un scandal provocat de polițistul Pristanda, Nae Cațavencu își pierde pălăria, în care se află și instrumentul de șantaj, scrisoarea Zoei. Cetățeanul turmentat găsește din nou scrisoarea, iar de data aceasta reușește să o înapoieze Zoei. Când situația parcă se echilibra, apare trimis de la București un nou candidat, Agamemnon Dandanache, care povestește că motivul apariției sale pe lista candidaților este găsirea unei scrisori de amor a unor persoane foarte influente și astfel, recurgând la șantaj, atrage asupra sa voturile celor două partide, acesta reieșind învingător în urma alegerilor. Întâmplările descrise în opera O scrisoare pierdută prezintă o realitate cu caracter comic a politicii, din păcate, având verosimilitate și în ziua de azi. Caragiale critică lucid întâmplările unei politici corupte, în care integritatea devine un aspect de lăsător în fața urmăririi câștigului personal. Prefectul Ștefan Tipătescu, împreună cu prezidentul Zaharia Trahanache, împart o alianță politică și o prietenie, la nivelul căreia se află un secret amoros, o idilă între Zoe și Ștefan. Cele două personaje simbolizează lipsa de integritate a alianțelor politice și sociale. Zoe reprezintă lipsa calităților morale, ea înșelându-și soțul cu cel mai bun prieten al acestuia. Candidatul Farfuridi simbolizează foamea personală către avuție, dar obținută prin înșelăciune și furt, așteptând și nu muncind pentru succes. Contracandidatul Nae Cațavencu reprezintă profitorul de ocazie, un șantajist care înlocuiește toleranța cu oportunitatea. Polițistul Pristanda reprezintă omul fără cunoștințe, dar ajuns influent prin mijloace lăturalnice, nu pe propriile merite. Agamemnon Dandanache reprezintă caracterul oportunist al omului, care creează din slăbiciuni și hibe căi de a-și asigura succesul. Opera O scrisoare pierdută îmbogățește atât patrimoniul literar românesc, cât și teatrul, fiind o bijuterie și o valoare a creației literare a marelui clasic dramaturg Ion Luca Caragiale. În descriere găsești materialul text al acestui clip, te rog să te abonezi, să dai un like și un share și îți urez succes la BAC!